Ora 15 începe studioul politic la Digi24. Anca Suciu sunt. Mulțumesc pentru atenția cu care ne urmăriți. Ludovic Orban îi amintește lui Klaus Iohannis că în 2014 s-a retras, nu a mai candidat pentru președinția PNL, deși era în pole position ca să îi facă loc în fruntea partidului, tocmai celui care este astăzi președinte al României. Declarațiile lui Ludovic Orban vin în contextul în care se vorbește despre cine este favoritul președintelui. La congresul PNL, Ludovic Orban spunea săptămâna trecută că cel care va fi ales liderul PNL trebuie să fie și premier. El dă de înțeles astfel că dacă va câștiga la congresul din 25 septembrie, vrea să se întoarcă la guvern. În schimb, Klaus Iohannis punctează, premierul nu e dat prin votul partidului. Discut frecvent cu toți politicienii și eu cred că această moțiune nu va trece și cred că acele zvonuri cum că unii care n-ar trebui să voteze vor vota, eu nu cred în așa ceva. Avem o coaliție care a înțeles total că șansa lor este unitate și acum au o foarte bună ocazie să dovedească această unitate. Eu sunt optimist. Cum credeți dumneavoastră că ar fi mai bine ca președintele PNL să fie premier sau invers? Eu cred că așa cum este acum e foarte bine, fiindcă așa a decis coaliția prin vot și premierul nu se stabilește prin vot de partid, ci prin vot în Parlament, ceea ce s-a și întâmplat. Ce nu ați urmărit mai devreme este o declarație a lui Ludovic Orban întrebat de dimineață despre aceste declarații ale președintelui Klaus Iohannis. A făcut apel la istorie și ne-a amintit că în 2014, când urma să candideze la funcția de președinte al Partidului Național Liberal, cel care a luat decizia de a se retrage a fost tocmai dumnealui, dar s-a retras Ludovic Orban atunci pentru Klaus Iohannis, pentru ca Klaus Iohannis să candideze și cumva astfel Ludovic Orban îi cere lui Klaus Iohannis să întoarcă favorul. Rămâne de văzut ce se va întâmpla până în 25 septembrie. Haideți să discutăm subiectele acestei zile cu invitații orei. Adrian Viner, deputat, senator al partidului USR Plus, mulțumesc pentru prezență. Cu drag. Din Parlament, Sebastian Burdușa, din partea Partidului Național Liberal, deputat. Bună ziua! Bună ziua, doamna Suciu, mulțumesc pentru invitație. Și din partea Partidului Social Democrat mi se alătură prin telefon Ionuț Bucheanu, primarul Galațiului. Bună ziua! Bună ziua, bine v-am regăsit! Domnule deputat Viner, ca să ne lămurim acum, a trecut moțiunea de cenzură, a trecut momentul moțiunii de cenzură, însă a picat la vot, nu au fost suficiente voturi. Ce se întâmplă acum pentru USR Plus și această coaliție, având în vedere că vedem că urmează remanieri? Coaliția merge mai departe. Categoric, proiectul de țară pe care ni l-am asumat împreună nu mai poate să aștepte. Nu e momentul să adăugăm peste o criză sanitară și una economică și o criză politică. Categoric, am dat dovadă de responsabilitate. Lucrurile merg înainte cu PNRR-ul, cu proiectele de reformă pe care le avem agreate cu partenerii de coaliție și votul de ieri demonstrează acest lucru. La congresul USR Plus nu s-au anunțat încă în mod oficial candidații. Cine vor candida? Sunt convins că președintele actual, Dan Barna, în rest nu știu nici eu de intenția vreunui coleg de a mai candida. Sunt convins că vor fi anunțate aceste lucruri. Este un proces de construcție democratică. De fapt, democrația în România are valoarea democrațiilor interne din partidele care compun viața politică. Și asta este foarte important de reținut. Și am putea avea un candidat surpriză în situația în care vor candida cei despre care știm? E posibil. Întotdeauna am avut mai mulți candidați. Da, e posibil ca și Cătălin Drulă să se înscrie în cursă. Eu sunt convins că oricine s-ar înscrie, dezbaterea internă va aduce plus valoare și vom ieși cu toții întăriți din acest proces. Dar l-ați votat pe Cătălin Drulă, de pildă, în detrimentul lui Dan Barna? Depinde de proiectul politic cu care vine fiecare, nu doar de persoana în sine. Candidatura, din punctul meu de vedere, trebuie înțeleasă ca și un proiect, o viziune asupra dezvoltării partidului, asupra obiectivelor partidului pentru următorii ani.
nu persoana în sine face acest lucru, ci măsura în care reușește să agrege, să zic, suportul colegilor pentru astfel de obiectiv. Și astăzi? Cui ați dat votul între Dan Barna și Cătălin Drulă? Nu m-am hotărât încă. Aștept să văd care sunt candidații pentru funcție și ce proiecte au. Repet, trebuie să vedem exact. Și echipa cu care vor candida. Și echipa cu care vor candida, proiectele, obiectivele fiecăruia. Sebastian Burduja, am urmărit mai devreme declarațiile președintelui Klaus Iohannis. Am punctat și declarațiile de astăzi ale lui Ludovic Orban, prin care amintește lui Klaus Iohannis de susținerea pe care i-a acordat-o Ludovic Orban în 2014. Ce se întâmplă? E atât de important pentru PNL pe cine susține Klaus Iohannis în această competiție de la congresul din septembrie? În primul rând, cu privire la moțiunea de cenzură, mă simt dator să fac o scurtă completare, pentru că am fost la multe emisiuni în care domnii și doamnele de la PSD spuneau că această moțiune va trece. Iată că nu a trecut, arcul guvernamental este extrem de stabil, nici măcar o trădare nu a existat și asta spune multe despre perspectiva domnilor și doamnelor de la PSD. Doar dânsii pot să-și trântească propriul guvern. Ca acum, să legat facem de această paranteză completă, atunci știți cine a votat pentru această moțiune de cenzură? Împotriva acestei moțiuni de cenzură a existat un singur vot, pentru că parlamentarii coaliției, pentru cei de acasă, au stat în bănci. Asta a fost decizia liderilor coaliției. Da, moțiunea a fost susținută de PSD și AUR. Dânsii sunt într-o alianță permanentă în Parlamentul României și în Comisia de Buget Finanțe, unde sunt vicepreședinte, votează asta la unison. Au fost e o formalizare. Pentru PSD AUR ne așteptăm. Mai aveau și neafiliații și, spuneau ei, și minoritățile naționale n-au strâns numărul de voturi la care sperau, chiar dacă erau insuficiente ca moțiunea să treacă. Și a existat totuși un vot împotrivă, dar nu se știa ieri în Parlament despre cine e vorba. Vă întrebam pe dumneavoastră dacă știți. Nu știu, poate cineva neafiliat, mă gândesc că a votat astfel. Dacă aveți informația. Și acum, referitor la aceste declarații de la distanță, înțepături de la distanță între președintele României și Ludovic Orban. E important pe cine susține Klaus Iohannis, declarația pe care a făcut-o. Premierul, e bine, cine e premierul, rămâne același, pentru că premierul nu e votat în partid, ci la Parlament. Președintele Iohannis a exprimat un punct de vedere corect, riguros, care vizează procedura de numire a premierului României. Ea a fost respectată întru totul și iată că avem acest guvern de coaliție. Legat de ceea ce se întâmplă în Partidul Național Liberal, eu sunt unul dintre cei bucuroși de acest festival al democrației, așa cum spunea și domnul Viner și mi-a plăcut foarte mult. Puterea democrației românești este suma puterii democrației interne a fiecărui partid, capacității democratice a fiecărui partid să se organizeze, să propună cei mai buni lideri care pot să ducă nu doar acel partid înainte, printr-o structură democratică, transparentă, cât în guvernul României și întreaga țară. Și, referitor la declarațiile președintelui României, vă întreb altfel atunci, cum le-ați perceput dumneavoastră? Îl susține pe Florin Câțu când spune că premierul nu este ales în partid și îi răspunde astfel lui Ludovic Orban, care prin declarația sa sugera că dacă va câștiga la Congres vrea să fie și premier? Președintele mediază, are un rol constituțional de mediere și bineînțeles că în formula actuală este premierul nominalizat care se bucură de susținerea actualei coaliții de guvernare, atâta timp cât această susținere va continua, constituțional vorbind, se bucură, bineînțeles, și de susținerea președintelui. Pe cine veți susține vota la Congresul din septembrie? Doamna Suciu, eu sunt nu doar o persoană fizică, cu propriile păreri și preferințe. Sunt și președintele PNL Sectorul 1. Mâine noi avem alegeri în filială, vom avea o conducere aleasă după ziua de mâine și vom face lucrurile ca la carte. Pentru că nu este vorba despre o persoană sau alta, în primul rând, este vorba despre principii, este vorba de un program, este vorba de o viziune nu doar pentru țară, cât și pentru dezvoltarea Partidului Național Liberal. Deci vă asigur că la Sectorul 1, o filială fanion a Partidului Național Liberal, unde este membru și domnul președinte Ludovic Orban, este membru și Rareș Bogdan, și Siegfried Mureșan, și Violeta Alexandru, și foarte mulți alți membri cunoscuți sau mai puțin cunoscuți, noi vom fi un exemplu de dezbateri interne, de analiză riguroasă și de decizii informate. Pentru suflul nou veți vota sau pentru continuitate? Încă o dată, e o decizie care va rezulta din procesul democratic de dezbatere în cadrul filialei PNL Sectorul 1, iar eu voi merge
alături de colegii mei de filial, întotdeauna. Ați spus că aveți o opinie personală, de asta am și insistat. Ați spus că aveți propriile păreri și convingeri. Sigur. Așa este, dar nu pot să mă pronunț înainte de finalizarea acestor demersuri interne. Repet, sunt președintele filialei sectorului 1, îmi doresc să fiu președintele filialei în continuare și sunt dator mai întâi să ascult pe colegii mei toate argumentele dânșilor și apoi să avem o poziție comună. Domnule Puceanu, cum s-a văzut de la Galați moțiunea de cenzură? A fost un joc, s-a jucat PSD de moțiunea de cenzură? Nu a strâns nici măcar voturile de care s-ar fi bucurat dacă ar fi negociat, astfel încât toți să fie prezenți în sală, au fost și absenți. Cum ați perceput dumneavoastră? Cu siguranță e un tertip, să-i spunem așa, democratic, la care a apelat Partidul Social Democrat pentru a arăta încă o dată situația dezastroasă în care ne aflăm atât economic cât și politic, pentru că din păcate și am ascultat pe antevorbitorii mei, pare că lupta internă și interesele de partid atât la cel mai înalt nivel cât și la nivel de organizații locale primează în această perioadă și nu doar în această perioadă, ci de ceva vreme, și atunci România e pe mâinile aproape a nimănui. Sper din tot sufletul la un moment dat oamenii ăștia să-și rezolve problemele interne și să termine cu luptele acestea, pentru că efectiv România nu este guvernată în momentul de față. Cât despre demersul politic al PSD-ului, e o armă, să-i spunem așa, lăsată la îndemâna oricărui partid, atât de guvernământ, așa cum noi am arătat, amintit puțin mai devreme unul dintre antevorbitorii mei, că am uzat de ea și atunci când eram la guvernare, uzăm de ea și acum când suntem în opoziție. E cât se poate de democratic și, într-adevăr, oamenii în funcție de interese sau așa cum le dictează propria conștiință, achiesează la un proiect sau nu. V-ați fi dorit ca această moțiune de cenzură să treacă, să dărâme guvernul? Pentru binele acestei țări, da, cu siguranță ar fi fost bine și poate că... Și atunci credeți că conducerea Partidului Social Democrat, ori parlamentarii Partidului Social Democrat, care... fie pentru că n-au fost mobilizați, fie că au absentat, ar trebui să fie trași într-un fel la răspundere? Sunteți nemulțumiți de modul în care a fost negociată această moțiune de cenzură? Cu siguranță e un aspect ce ține de forurile de conducere a acestui partid și o decizie care cel mai probabil într-un viitor extrem de apropiat va fi analizată cu extrem de mare atenție, la fel cum și votul pentru aceste parțiale peste care abia am trecut weekendul acesta, cu siguranță și ele vor avea un ecu ce ar trebui luat în seamă într-o viitoare analiză. A părut că nu s-a dorit intrarea la guvernare dinspre PSD, iar asocierea cu AUR iar a fost surprinzătoare, pentru că până acum PSD a criticat ce înseamnă AUR. Pentru dumneavoastră, ce înseamnă asocierea PSD cu AUR? Nu e vorba de asociere, ci pur și simplu sunt partidele de opoziție în momentul de față. Erau normal să facă un front comun atunci când vine vorba de o moțiune de cenzură. Faptul că aprobăm sau dezaprobăm anumite manifestări ale celor de la AUR ține de efectiv direcția pe care ne-am stabilit-o ca și partid și ca și doctrină. Unele, într-adevăr, poate că rezonăm de cele mai multe ori pe anumite subiecte, cu siguranță nu, dar de data aceasta, când a venit vorba de moțiunea de cenzură, a trebuit să stăm unii lângă ceilalți. Informație de ultimă oră acum. Pe surse am aflat de dimineață, foarte matinal, liderii coaliției au avut o întâlnire la guvern și au discutat despre PNRR, pentru că PNRR ar urma să fie adoptat abia în toamnă. Este anunțul pe care l-a făcut premierul aici, în direct la Digi24, într-o ediție specială cu Cosmin Prelipceanu. Însă, ce nu știm și care sunt detaliile de culise, aștept acum să ni le ofere Emma Stoica. De ce Ludovic Orban a fost absent de la această ședință de dimineață? Emma, te ascultăm, bună ziua!
Bine te-am găsit, Anca, bun găsit tuturor. A fost o ședință pe care au discutat-o inclusiv în ultima discuție din coaliție. Luni au stabilit ca astăzi, înainte de ședința de guvern, liderii coaliției împreună cu ministrul fondurilor europene, Cristian Ghinea, să se întâlnească pentru a discuta despre punctele de vedere venite din partea Comisiei Europene privind Planul Național de Redresare și Reziliență. Însă astăzi, la ședința care a avut loc la ora 9 aici la guvern, a lipsit Ludovic Orban. Motivul, în momentul de față, nu știm cu exactitate care este acesta, însă, conform informațiilor Digi24, apropiați din tabăra lui Ludovic Orban spun că acesta a primit mesajul mult prea târziu. Aseară, undeva aproape de miezul nopții, a primit mesajul de convocare la coaliția care urmea să aibă loc astăzi, iar programul era deja stabilit. Președintele Camerei Deputaților a avut program încă de dimineață în Parlament. Pe de altă parte, cei din guvern, apropiații din partea lui Florin Câțu, spun că mesajul a fost trimis încă de aseară și nu au știut dacă va veni sau nu astăzi Ludovic Orban la ședința de coaliție. Au aflat în momentul în care a fost făcut public programul pe care îl are Ludovic Orban astăzi. Ei bine, vedem că în continuare există această nemulțumire și aceste neînțelegeri între Ludovic Orban și premierul Florin Câțu, inclusiv în ceea ce înseamnă ședințele de coaliție, pentru că era o ședință în care se discuta despre aceste puncte de vedere venite din partea Comisiei Europene. Nu a venit astăzi Ludovic Orban. Vom vedea cum se vor desfășura ședințele de coaliție de acum înainte, pentru că Parlamentul intră în vacanță și dacă acestea vor fi făcute la guvern sau tot în Parlament. Mulțumim, Emma Stoica, pentru aceste detalii. S-a depus astăzi la Parlament un proiect care vine ca un ecou după cazul Șotrile. Acolo primarul, după ce mandatul i-a fost invalidat de instanță, pentru că a fost condamnat definitiv pentru acte de pedofilie, ajunge să fie reales prin votul cetățenilor. USR Plus a depus acest proiect, 50 de parlamentari în total au semnat. Adrian Viner, ce presupune mai exact? Practic presupune incompatibilitatea dintre a fi condamnat penal definitiv, chiar și cu suspendare sau chiar a fi în perioada de reabilitare judecătorească pentru fapte grave care țin de atacuri la viață, la libertate, iată acte inimaginabile împotriva minorului. Aceste acte sunt incompatibile practic cu exercițiul funcției publice. Nu considerăm că o astfel de persoană este, poate fi, să aibă, să zic, premizele pentru a reprezenta oameni, pentru a decide în numele oamenilor. Și este, dacă vreți, un fel de fără penal în funcții publice, nișat pe aceste tipuri de infracțiuni foarte grave, pe care în lege încercăm să le aducem în zona incompatibilă cu exercițiul funcției publice, cum spuneam. Legea a fost elaborată împreună cu Salvați Copii, cu zona civică, este o așteptare a zonei civice. Dar vreau să mai fac o singură precizare referitor la acest aspect. Este îngrijorătoare lipsa totuși de încredere a oamenilor și avem foarte mult de lucru. Lipsa de încredere în decizia judecătorească, în actul judecătoresc. În sensul că cred că mulți de acolo știau de faptul că primarul este condamnat, dar au considerat că este o condamnare nedreaptă, care nu are legătură cu realitatea. Este un fapt care ne privește direct pe noi ca și clasă politică. Recredibilizarea puterilor statului în ochii cetățenilor, cred că este un demers pe care nu avem voie să ne îndepărtăm. Ionuț Puchianu, sunteți primar. Cum vedeți această propunere? Odată cu condamnarea definitivă să vină și interdicția din partea instanței de a mai candida la alegeri pentru o persoană care a abuzat copii. Cu siguranță vorbim de una dintre cele mai atroce fapte pe care le poate săvârși cineva. Abuz sexual cu un minor e de neconceput. Prin urmare, ideea de a fi înfăptuit o astfel de faptă și să vii și cumva să fii primarul tuturor,
inclusiv al copiilor, inclusiv, eu știu, a adolescenților, inclusiv a bătrânilor, într-adevăr pare puțin cam mult. Prin urmare, ideea unei astfel de incompatibilități totale sau interdicția în urma unei astfel de condamnări, cred că este salutar din punctul acesta de vedere. Parlamentarii PSD credeți că vor vota această inițiativă? Eu sunt aproape convins că da. Sebastian Burtujean, vă ascultăm și pe dumneavoastră. Din ce am citit în proiect, interdicția vine pentru alegeri locale și parlamentare. Nu ar trebui incluse și cele prezidențiale? Întreb doar. Categoric, eu am semnat proiectul ăsta în calitate de co-inițiator și mulțumesc colegilor de la USR Plus că l-au gândit și ne-au invitat și pe noi să-l semnăm, pe cei de la PNL. Sunt convins că el poate fi amendat, îmbunătățit odată ce intră în comisii pe circuitul parlamentar și mesajul e simplu, toleranță zero la astfel de indivizi care au pretenția să reprezinte comunitățile lor. Și cred că inclusiv pedepsele penale, pedepsele cu închisoare ar trebui crescute semnificativ. Ca experiență personală, am stat mulți ani în Statele Unite, tot ne apropiem de 4 iulie și vă spun că acolo astfel de acte sunt dintre cele mai grave și poți să stai în închisoare până la sfârșitul vieții și chiar sunt pedepse de câteva zeci sau sute de ani, pentru că acolo se cumulează, nu se dă pedepsa cea mai grea și se contopește. Deci cred că e un model pe care putem să-l urmăm, astfel încât astfel de indivizi să fie pedepsiți exemplar în societatea românească. Veți depune un amendament în acest sens al înăspririi pedepselor? Sunt foarte deschis la acest lucru, o să analizez în detaliu împreună cu echipa mea tehnică, colegii mei liberali din Comisia Juridică și preferința mea ar fi să-l extindem la toate tipurile de alegeri, categoric. Adrian Viner, pe scurt, suntem la final. Dacă e posibil ca în sesiune extraordinară să se dezbată acest proiect pentru că urmează vacanța după ziua de mâine? Nu cred. Important este ca efectul lui juridic să fie pentru toate alegerile care vor urma. Nu cred că va fi o sesiune extraordinară doar pentru un proiect legislativ. Nu, e anunțată sesiune extraordinară pentru desfințarea SIJ și de aceea vă întreb dacă e posibil exact să fie dezbătut acest proiect. Depinde de viteza cu care va trece prin comisie. Mulțumesc tare mult pentru opiniile dumneavoastră, pentru prezența la studioul politic. Am ajuns la finalul acestei ediții. Urmează acum Jurnal Economic cu Ligia Munteanu. Pe curând!